De Florii, cântecul pascal a fost regele sărbătorii. Cu acest prilej, la Orhei a fost organizat festivalul concurs Lumină, Lină, Datină, Creștină. 15 formații de artiști amatori, ansambluri vocale, corale și soliști au luptat pentru premiul mare. Evenimentul cultural a fost o nouă posibilitate de promovare a tradițiilor și valorilor creștine în preajma sărbătorilor de Paști, spun concurenții festivalului. Mai multe cred că prin acest concurs readuc în circuit tezaurul muzical al localităților pe care le reprezintă. Am avut o lună să ne pregătim pentru această competiție de suflet. Am avut timp să răsfoim niște pagini uitate, să răsfoim niște file așa, poate puțin lăsate la o parte, să scoatem pentru sărbătoarea de astăzi niște lucrări, să spunem, cât aproape publicului și cele mai apropiate sufletului nostru. Am avut prelucrări corale, cât de compozitori profesioniști și cât și lucrări culeasă din așa din folclorul nostru bogat național român. Impresia este extraordinară. Simte atmosfera de Paști și însăși prin emoțiile omenești și cum a fost prima ediție organizată, aceasta s-o cutim că e foarte binevenită și am dorit ca toată Republica să răsfoiască paginile acestea de folclor puțin, să spunem așa, nevalorificate. Eleganța și măestria de care au dat dovadă artiștii au făcut și mai dificilă misiunea juraților, care cred că doar așa tradiția neamului românesc va perpetua. Astăzi, în această zi frumoasă, o sărbătoare care o sărbătorim toți creștinii de Florii, ne-am propus ca în premieră, în raionul Orhei, să desfășurăm festivalul cântecului pascal, Lumină Lină, Datină Creștină. Zic că e în premieră, fiindcă au demarat mai multe activități, acțiuni culturale, dar un astfel de festival cu un astfel de repertoriu este pentru prima ediție la Orhei. Ne bucură faptul că din toate formațiile care au fost selectate pentru acest festival s-au prezentat majoritatea. Am rămas impresionat de măiestria interpretativă, de costumul, de ținuta scenică și aș vrea ca acest frumos gest al nostru, care prevestește că iată suntem în ultima săptămână, eveniment până când vom sărbători cu toți Lumina Învierii, Învierea Domnului Iisus Hristos, acest festival ca să creeze o predispoziție pentru toți creștinii din raionul Orhei. Festivalul concurs Lumină Lină, Datină Creștină a fost organizat de secția Cultura Consiliului Raional Orhei. Vlad Lașcu, Ioan Alexeev, de la Orhei pentru Elita TV.